So we are to be in our life together those who serve and those who sacrifice. În viața noastră, unii cu alții, suntem chemați ca să fim cei care slujesc și cei care sacrifică. So what is that going to look like in the real life of church together? Și cum va arăta asta în viața de zi cu zi a bisericii? How are we going to respond to Paul's appeal by putting others first? Cum vom răspunde noi la acest recurs al lui Pavel de a pune pe ceilalți înainte? Well, look what it meant for the church at Philippi. Uitați-vă ce a însemnat pentru biserica din Filipi. Philippians chapter 2 verses 12 and 13. Filipeni 2, 12 și 13. De aceea, preiubiții mei, așa cum întotdeauna ați ascultat, nu doar în prezența mea, ci mult mai mult acum în lipsa mea, lucrați pe deplin mântuirea voastră cu frică și cu tremur, căci Dumnezeu este Cel ce lucrează în voi și voința și înfăptuirea după buna Lui plăcere. Okay. So Jesus obeyed all the way to a cross kind of death. Iisus s-a supus și a ascultat până la moarte. Paul says, just keep on obeying as you always have. Și Pavel spune, continuați să ascultați așa cum totdeauna ați făcut asta. They have been willing to submit to Paul's leadership. Au fost dispuși să se supună conducerii lui Pavel. They have obeyed their leadership in the ministry, who actually at the moment he's writing is sitting with Paul. Sau a fost supuși atunci în momentul în care Pavel încă scria, erau împreună. And so he says, you've submitted when I was with you, and now I call on you to keep on doing that now that I'm gone. Și le-a spus, așa cum ați ascultat atunci când eram cu voi, vreau să continuați să faceți lucrul ăsta acum că nu mai sunt cu voi. There is a sense in which then they are to continue to do the good thing that they have always been doing. Și într-un sens le spune asta, că faceți lucrurile bune pe care le-ați făcut dintotdeauna. And so it is obedience that is being commanded. Și aici le este poruncită ascultarea. Now, it's not just like we're parachuting in here, we have obedience in what's gone in the text before us. Și nu vorbim de ascultare așa de nicăieri, ci ascultare în contextul a ceea ce s-a vorbit înainte. So in a way, Paul is actually commending the church at Philippi. Și într-un sens, Pavel le poruncește bisericii din Filipi. In the past, they have been obedient like Jesus. În trecut ați fost ascultători ca Hristos. They have been obedient in being a servant and being a sacrifice. Deci ați fost ascultători și în ceea ce privește slujirea și jertfa, sacrificiul. And so Paul says, keep on. Și Pavel le spune, continuați. Don't allow, and this is in the overall of the book, don't allow this conflict that's arisen În to keep you from larg, serving one another. în contextul mai larg al cărții, vedem cum le spune că nu lăsați ca lucrurile astea care apar între voi, conflictele dintre voi să vă distrugă, să aibă efectele negative asupra voastră. Now, when you look at this text, what is the actual imperative? What's the command? Când vă uitați la text, care e imperativul despre care vorbește? Care e porunca? Okay, they've always obeyed in the past. Întotdeauna ați ascultat în trecut. They are to continue in his absence. Să continuați în lipsa mea. But the command is work out your own salvation. I don't know how your translation picks that up, but Dar porunca este lucrați pe deplin mântuirea voastră. all right. So he's not saying work for your salvation, please. Nu spune lucrați pentru mântuirea voastră, vă rog. Okay? But he is talking about work out the implications of your salvation. Dar spune lucrați ceea ce este lucrurile care reprezintă implicațiile mântuirii voastre. Think hard about the gospel. Gândiți-vă mult la Evanghelie. And think about what it means in your life together. Și gândiți-vă ce înseamnă ea în viața voastră unii cu alții. And you've done this well in the past in a submissive way. Și ați făcut asta bine în trecut, într-un mod în care ați ascultat. And so you continue to do so with biblical fear and trembling. Și continuați să faceți aceasta cu frică și cu tremur.
Now, why are they to do this? Și de ce ar trebui să facă asta? Well, it comes out because of God's divine enablement, verse 13. Și ne spune datorită, în versetul 13, datorită faptului că Dumnezeu lucrează în voi. It is God who is working in you. El ne abilitează, El lucrează în noi. Now, what Paul has done here is he's placed two things in parallel. Ce face Pavel aici? Să pună în paralel două lucruri. You work out your salvation. Think about it. Work it out. Voi lucrați pe deplin mântuirea voastră. Gândiți-vă la asta, lucrați pentru asta. Because God is working in you to do that. Pentru că Dumnezeu lucrează în voi să faceți asta. Paul wrote to Timothy and said, think about being a soldier. Pavel îi scrie lui Timotei și îi spune să se gândească cum e să fie un soldat. Think about being a farmer. Gândește-te cum e să fii un fermier. Think about being a runner, an Olympic athlete. Gândește-te, dat exemplu unui alergător într-o competiție He says, now, olimpică. Timothy, Și spune you Timotei, think hard about this stuff, gândește-te bine la lucrurile astea and God will give you understanding. și Dumnezeu îți va da There it is. înțelegere. Same thing. E același lucru. You work hard because God is at work in you. Tu lucrezi din greu pentru că Dumnezeu este la lucru în tine. Now, this has to be done almost church by church. Asta are particularitățile ei de la biserică la biserică. You do not have, that I know of, my funny name for them, odious and soon touchy. Voi nu What's aveți, their Greek name? voi nu aveți așa cum You don't have these two ladies sitting in your congregation, right? voi nu aveți în biserica voastră pe Evodia și Sintichia. So their working out the gospel in their particular context has to be worked out in their church. Și modul în care se aplică Evanghelia în contextul lor are anumite particularități pentru oamenii care locuiesc acolo, în biserica lor. And so at the top level, yes, it's going to look the same. I am a servant, I am a sacrifice. La nivel general va fi la fel. Eu sunt un slujitor, eu sacrific, sunt o I'm going to jertfă. put other people first. Eu voi pune interesele altora înainte. I'm going to have I'm going to think more of people than of my others more than myself. Mă voi gândi mai mult la ceilalți decât la mine însumi. And the way that's going to be here among you in your life together, it's going to be unique. Și modul în care va arăta asta aici, între voi, va fi unic. You are not Clear Creek Chapel. Voi nu My sunteți church. biserica Clear Creek din Ohio. The way biserica we mea. work this out is going to be somewhat different from the way you work it out. Modul în care noi punem la cap toate lucrurile va fi diferit de modul în care se aplică aici. But we do because we know that as we're working on it, God is working in us. Dar facem asta pentru că știm că pe măsură ce noi lucrăm și Dumnezeu lucrează în noi. Now, what is God doing in us? Și ce face Dumnezeu în noi? Ce lucrează El în noi? What does he say? Verse 13? Ce spune în versetul 13? Read it again. Voința, căci Dumnezeu este Cel ce lucrează în voi și voința și înfăptuirea după buna Lui plăcere. Okay? So God is at work in you to make the right choices and to do the hard work. Dumnezeu este la lucru see it? în noi să facem alegerile corecte și să Okay. înfăptuim, să facem lucrurile, să le punem în practică în mod corect după buna Lui plăcere. And I realize, been around ministry for almost 50 years now. I realize that people have differing views of the power of God over the will of man. Cred că, și realizez asta după 50 de ani de slujire, că oamenii înțeleg diferit modul în care lucrează puterea lui Dumnezeu, Dumnezeu intervine și liberul arbitru, ceea But ce omul whatever face. your theological convictions are about that, you have to let the Bible say what it's saying. Dar indiferent de convingerile voastre teologice legate de asta, partea omului, partea lui Dumnezeu, trebuie să lăsăm Biblia să spună ceea ce zice. So God is at work in you in gospel-related things so that you will choose to will and that you will work for His good pleasure. Dumnezeu lucrează în voi ca să aveți voința, alegerea, ceea ce vreți
și înfăptuirea, lucrarea, punerea în practică după buna lui There's plăcere. our responsibility to think about how we're going to be servants and sacrifices together. Este responsabilitatea noastră să ne gândim cum putem noi să fim slujitori, Work it out in our life together as Christians here. să ne sacrificăm și să vedem cum arată asta în viața noastră personală, In the confidence that God is working in us. în viața unii cu alții, în încrederea, cu încrederea că Dumnezeu lucrează în noi, So that His good pleasure is being executed. după buna plăcere a Lui. Now, I can't answer all the questions that may raise. Nu pot să răspund la toate întrebările care pot apărea. See, that's a wonderful thing about being a guest speaker. Asta e bine legat de a fi musafir, să vorbești. You can ask the leaders here Poți those să, questions. poți să lași pe seama liderilor locali. Ruben's ears just went red. So what are we aiming at? Deci ce țintim? You know, we come from this beautiful picture of the cross. Venim de la imaginea asta așa minunată a This crucii. wonderful picture of Jesus being exalted. Imaginea aceasta minunată a lui Isus care este înălțat. And our gospel saturated thinking about our life together. Și gândirea noastră saturată cu Evanghelia în ceea ce privește viața împreună. And we land in verse 14. Și aterizăm în versetul 14. Read verse 14. Faceți toate lucrurile fără nemulțumiri și fără dispute. Oops. I mean, doesn't this feel like a letdown? You know, the air's out of the balloon. Nu pare așa o dezamăgire și că s-a Really, Paul? ieșit aerul din balon? Chiar așa, Pavel? All of this high theology leads to stop grumbling. Toată teologia asta înaltă ne duce, nu mai aveți dispute, nemulțumiri între voi. But here are God's purposes. Dar aici sunt scopurile lui Dumnezeu. We are to serve one another without complaint. Verses 14 to 16, first part. De la 14 la 16, prima parte. Faceți toate lucrurile fără nemulțumiri și fără dispute, ca să fiți fără vină și curați, copii ai lui Dumnezeu, fără cusur, în mijlocul unei generații corupte și pervertite, în care străluciți ca niște lumini în lume. Țineți sus cuvântul vieții. So how do you know when you are living a gospel life? De unde știți atunci când trăiți o viață după Evanghelie? How do you know that you've really begun to work out this I am a servant, I am a sacrifice? De unde știți? Cum știm că am început să aplicăm asta? Sunt un slujitor, sunt o jertfă, mă sacrific. When you are doing all things without grumbling or arguing. Atunci când faceți toate lucrurile fără nemulțumire sau dispute, Very high certuri. standard. Standarde foarte înalte. COVID in our church exposed in many people a grumbling heart. COVID-ul a expus în biserica noastră în mulți oameni o inimă nemulțumitoare. I am a servant, I am a sacrifice, somehow went out the window with COVID. Eu sunt un slujitor, eu mă sacrific, s-a dus pe fereastră odată cu COVID-ul. You see, all of this is easy when it's easy. Toate lucrurile astea sunt ușoare atunci când Right. e ușor. Nu It's așa? like submission. Everybody thinks they're submissive until somebody tells them to do something they don't want to do. Ascultarea, supunerea. Toată lumea e de acord că e supus până când li se spune ceva care nu vor să facă. Now we're going to find out if you really are. Și atunci aflăm dacă ești cu adevărat supus sau nu. And it's the same with this. We think we are sacrificing and serving for one another until, I don't like what they're doing. Și la fel și aici. Ne se pare că suntem slujitori, ne slujim unii pe alții, ne sacrificăm până când ajungem la punctul ăla când Why does he sitting down and I'm standing up? de ce el stă jos și are voie să facă asta și eu stau în picioare și He didn't get the gray shirt memo. el n-a primit tricoul. Nu știu care. Yeah, and I don't wear orange, so. But we have all of these little complaints and grumblings. Și avem tot felul de nemulțumiri, plângeri.
And sadly, they expose the fact that we are not saying to ourselves, I am a servant, I am a Și din sacrifice. păcate asta arată că noi nu suntem ceea ce spunem slujitori, nu ne sacrificăm. Gospel has not crucified your discontented heart. Evanghelia nu a crucificat inima ta nemulțumitoare. And so as we are serving together, Și pe măsură ce slujim so împreună we are living together as God's people, și trăim împreună ca oameni al lui Dumnezeu, I am a servant and I am a sacrifice means we will stop grumbling about one another. eu sunt un slujitor, eu sunt o jertfă, înseamnă că ne vom opri de a ne mai certa, de a fi nemulțumitori, de a avea disputele astea. The solution is not that we just stop grumbling, we cut out our tongues. Soluția nu e că ne oprim din murmurat, gata, ne tăiem limba, le That it's just words, that we... Problema nu e doar la nivelul de cuvinte și ce exprimăm. There has to be a heart attitude change. Trebuie să fie o schimbare a inimii, atitudinii inimii. And that heart attitude change has come in the context, hasn't it? Și acea o schimbare a atitudinii inimii trebuie să vină în context. See, at the root problem in the church at Philippi, Problema la rădăcină în biserica asta din Filipi, the way this conflict was between these two ladies in chapter 4, modul în care conflictul între cele două surori în capitolul 4 era, is that they were grumbling about one another and arguing with one another. erau nemulțumitoare, se certau, Well, dispute unele cu Come on, una cu everybody cealaltă. does that, right? Și de toată lumea face asta, nu-i așa? Right? And we just smooth it over. Da, trecem peste. And what we forget is that our grumbling, complaining, arguing words come from a heart that is not submissive, not serving, not Și sacrificing. ceea ce uităm este că cuvintele noastre, nemulțumirile, disputele, certurile, neînțelegerile dintre noi vin dintr-o inimă care nu se sacrifică, care nu este ascultătoare, care nu este supusă. Now notice the context in which Paul places this grumbling and complaining. Uitați-vă la contextul în care Pavel vorbește despre aceste nemulțumiri și dispute. That you might not only be blameless before Jesus, Să fiți fără vină înaintea lui Dumnezeu, lui Isus. but who else is watching you? Și cine se Look mai at the uită la text. voi în text, în fața cui, cine privește spre noi? Who else? Cine altcineva? A crooked and twisted and pervasive and perverted world. În mijlocul Generation. unei generații corupte, pervertite. Ei privesc spre noi. And among whom you shine as lights in the world. Între care voi străluciți ca niște lumini în lume. Oh, wait a minute. This is not merely about us. Asta nu e doar despre noi. And it's not merely about them, you Și know, the other nu e- people in the church. În esență nu e despre ei, ceilalți oameni din biserică cu care avem noi disputele. But the way we respond to one another is this bright light in your dark community. Dar modul în care răspundem unii la alții reprezintă lumina asta strălucitoare în comunitatea, generația noastră întunecată. Complaining unscrews the light bulb of the gospel so it does not shine as bright as it should. Nemulțumirea desfiletează becul Evangheliei și nu mai poate să strălucească așa cum ar trebui. So we are to serve one another without complaint. Trebuie să ne slujim unii pe alții fără să ne plângem, fără nemulțumiri. And we are to sacrifice for others with joy. Și trebuie să ne sacrificăm unii pentru alții cu bucurie. Start in verse 16, read down to 18. De la 16 la 18. Ținând sus cuvântul vieții, ca să mă pot lăuda în ziua lui Hristos, când am alergat fără folos, nici nu m-am ostenit fără folos. Și chiar dacă sunt turnat ca o jertfă de băutură peste jertfa și slujba credinței voastre, eu mă bucur și îmi împărtășesc bucuria cu voi toți. În același fel, bucurați-vă și voi și împărtășiți-vă bucuria cu mine. In verse 16, does it say, your translation say holding forth or holding fast? Is it the idea of holding something out or clinging to something? Forth, more forth. Up,
up. Holding something up. Okay, great, great. So your translation caught the context. E bună traducerea noastră, ținând sus. Asta e contextul ridicat la nivel înalt. All right. So there is this very real sense that we recognize that our harmony is a public holiness. E un sens foarte real care arată spre armonia dintre noi fiind publică în fața celorlalți. And so we are holding forth in in the gospel, in our way of living out the gospel. We're holding it out for others. Noi, modul în care trăim Evanghelia, cum relaționăm unii cu alții, asta este în fața, undeva sus pe un piedestal, în fața celorlalți care pot să vadă ușor. And there's not only the unbelievers who are around us, but then there are those who have shaped us. Și nu sunt doar necredincioșii care sunt între noi, ci și cei care ne-au modelat. Those who have taught us and mentored us. Cei care ne-au învățat, ne-au mentorat. You see that right here? Vedeți asta A aici? little hard to see. E mai greu de văzut. But Paul says, do this so that I might have joy. Well, that's how this started. Pavel spune, faceți asta ca eu să mă pot lăuda. That I may be proud Eu of you. să mă laud cu voi. Să fiu mândru de voi. And that I did not run in vain. Și să nu fi alergat fără folos. And so once again, Paul is calling them in their life together to something that brings him joy. Și din nou, Pavel îi cheamă la un lucru care ține de viața lor unii cu alții, care să-i aducă lui însuși bucurie. So that when Paul when the people from the church at Philippi are presented to Jesus, Paul can say, yeah, those are my people. Și atunci când oamenii din Filip sunt prezentați înaintea lui Isus, Pavel să poate spune, da, aceștia sunt oamenii mei. But in verse 17 and 18, Paul is modeling for us what it means to be a sacrifice. Iar în versetele 17 și 18, Pavel modelează în fața noastră ce înseamnă să te sacrifici, să fii o jertfă. Where was Paul when he wrote the book at to the Philippians? Unde era Pavel când scria cartea Filipeni? Prison? Închisoare. In Rome? În Roma. And he probably at this point was under house arrest. Probabil la momentul ăsta era în arest la domiciliu. But originally when he was imprisoned in Rome, he was held in the Mamertine prison. Dar inițial a fost era într-o închisoare adevărată. So when Paul says, my life is being poured out, când Pavel spune că viața mea este turnată ca o jertfă de băutură, and you hear that from a guy who's sitting in prison, și auziți asta de la un bărbat care stă în închisoare, this is not just manipulative talk, this is reality. Nu e o modalitate de a ne manipula, asta e realitate. You guys are evidently arguing and complaining and disputing over something relatively small. Voi vă certați, aveți dispute și neînțelegeri pentru lucruri relativ mici. Pour out your life. Turnați-vă viața. As I have poured out mine, Paul says. Așa cum eu sunt turnat, spune Pavel. If Christ has done this on the cross and I have done this in ministry, is it too much to ask for you guys to get along? Dacă Hristos a făcut lucrul ăsta pe cruce, eu am făcut lucrul ăsta în misiune, e prea mult de la voi să vă cer să vă înțelegeți unul cu altul. Boy, that just kind of punches us, doesn't it? Oh, asta e ca un pumn care vine. And so we aim to joyfully share in God's purposes. Să ne bucurăm în scopurile lui Dumnezeu. So what about your putting others first? Dar cum e despre a pune pe ceilalți înainte? Are you putting forth every bit of energy to put others first while totally relying on the grace and power of God? Îți dai toată energia să pui pe ceilalți înaintea ta prin harul și puterea lui Dumnezeu?
is your putting others first, filled with joyful, sacrificial self-denial. Este punerea altora înainte, plină de bucurie și sacrificiu. Do you seek to sacrifice and serve for the joy, for the sake of those who are over you? Cauți să te sacrifici și să arăți bucurie pentru cei care slujesc și sunt puși peste tine? So, may God help us to turn these two wonderful phrases. Dumnezeu să ne ajute să facem ca aceste două fraze minunate. I am a servant, I am a sacrifice. Eu sunt o jertfă, sunt un slujitor. We turn them into real, uncomplaining, God-honoring, gospel-bearing relationships. Să se transforme în realități adevărate care să arate Evanghelia lui Hristos în relațiile dintre noi. But the chapter doesn't end there. Dar capitolul nu se încheie aici, So we're just going to move into our next session. așa că vom continua în secțiunea următoare. Because what Paul does in the next text is he puts two, I am a servant, I am a sacrifice people in front of them. Ceea ce Pavel face aici este să pună doi oameni pe tiparul acesta, eu sunt un slujitor, eu sunt o jertfă, un sacrificiu înaintea oamenilor. It's already sort of been pointed, you know. Deja a arătat destul de mult spre el. So what does stop complaining look like? Și acum, cum arată să nu mai aveți între voi dispute, să Well, here are two people around Paul who are an example of this kind of life. Și aici avem doi oameni din jurul lui Pavel care sunt exemple pentru acest tip de viață. First, there is Timothy. În primul rând îl avem pe Timotei. Timothy is an example of serving as a son, verses 19 to 24. Este un exemplu de slujitor ca și fiu, versetele la 19 la 24. He is an example of being one-minded with Paul. Este un exemplu la cum este în aceeași gând cu Pavel. And therefore he is illustrating the I am a servant attitude. Și în modul acesta el ilustrează adevărul că eu sunt un slujitor. Okay, verses 19 to 24. Să citim de la 19 la 24. Îmi pun speranța în Domnul Isus că vi-l voi trimite în curând pe Timotei, pentru ca și eu să fiu încurajat de veștile despre voi. Căci n-am pe nimeni de suflet ca Timotei, el se va preocupa cu adevărat de voi, fiindcă toți își caută propriile foloase și nu pe ale lui Hristos. Voi cunoașteți caracterul lui, că a slujit împreună cu mine pentru Evanghelie ca un copil cu tatăl lui. Sper deci să vi-l trimit imediat ce aflu cum vor fi lucrurile în privința mea și sunt încrezător în Domnul că voi veni și eu curând. So do you hear what we have studied being right here in this guy named Timothy? Și auziți lucrurile pe care le-am studiat, le-am discutat anterior, cum sunt chiar aici prezente în bărbatul acesta Timotei. So I'm going to send him halfway around the world to you. O să vi-l trimit jumătate de lume la voi. Philippi is a long way from Rome in their day. Filip era la o distanță foarte mare de Roma, în special în zilele alea când se călătorea greu. And look at verse 20. Și uitați la versetul 20. There's no one like Timothy. Deci n-am pe nimeni ca Timotei. Who will what? Care ce va face? Be more concerned about you and your welfare. Va fi preocupat de voi și de binele vostru. Because everyone else who's around you right now seeking their own interest. Pentru că toți cei care sunt în jurul vostru acum își caută propriile interese. Timothy is going to be an example then of the unity of a kindred spirit. Atunci Timotei va fi un exemplu de unitate, un duh care are bunătatea asta. And so he shows this kind of harmony and oneness with Paul. El arată armonia și unitatea în același gând cu Pavel. And it works itself out just in practical submission. Timothy goes. Și asta funcționează și se vede în mod practic. Timotei ascultă și se duce. Hey, Timothy, go to Corinth. Bring me a report. Timotei, mergi în Corint și adu-mi un raport. Hey, Timothy, go to Ephesus and stay there and try to deal with all the trouble. Hei, Timotei, du-te în Efes, stai acolo, gestionează toate problemele. In fact, Timothy is almost Paul's troubleshooter,
right? Aproape că Timotei devine omul care rezolvă lucrurile pentru Pavel. I wonder sometimes if Timothy, when news is coming of trouble in a church, he's going, oh no. Mă întreb dacă Timotei nu cumva atunci când deja auzea veștile despre problemele din alte biserici, se gândea, deja. But he goes. No. Dar el se duce. And he goes submissively. Se duce and he în goes ascultare. because even though he's Paul's son in the faith, he is a servant of Christ. Chiar dacă este fiul lui Pavel în credință, este slujitorul lui Hristos. And we see that particularly in verses 22 to 24. Și vedem asta în mod particular în versetele la 22 la 24. You see Timothy's proven worth. Se vede, se dovedește lucrarea lui Timotei. And he has served with me in the gospel. El a slujit cu Don't mine forget în the Evanghelie. gospel. Nu uitați, Evanghelia. Now, sometimes we look at this as though Paul is talking about serving with him in the field of the gospel. Câteodată ne uităm la asta, Ministry. Pavel lucrând cu Timotei în câmpul misiunii. I want to challenge that. Vreau să provoc asta. Given the context, Timothy has served as a son in the way the gospel works in people. Din context ne dăm seama că Pavel lucrează împreună, Timotei lucrează cu Pavel în modul în care Evanghelia lucrează în oameni. And so Timothy is someone who has worked out chapter 2 up to this point in his own heart. Timotei este cel care a înțeles și a aplicat în viața lui ceea ce capitolul 2 spune despre Evanghelie și în inima lui a aplicat asta, că sunt un slujitor, sunt o jertfă, mă sacrific. And I will go without complaining wherever Paul sends me. Și mă voi duce fără să mă plâng oriunde mă trimite Pavel. And then Paul sort of leans over at them as he often does and he says, "Oh, by the way, I plan to come too someday." Și Pavel se apleacă așa de undeva de deasupra și spune și, apropo, plănuiesc să vin și eu într-o zi. Any way you look at it, this has both a loving for them, but it's also a little bit of a threat. Oricum te-ai uitat la asta, avem partea de dragoste că vrea să vină la ei, dar și o mică amenințare. Că o să... Who's the founding pastor at Philippi? Cine este pastorul fondator în Filipi? It's Paul. Paul. Right? Pavel este Planted the church. cel care a plantat biserica, Loved it. a iubit-o. Timothy is serving as a son. Timotei slujește ca un fiu. But look at Epaphroditus, verses 25 to 30. Dar uitați-vă la Epafrodit, versetele de la 25 la 30. Here Epaphroditus is sharing his life as a servant. Aici Epafrodit își împărtășește viața ca un slujitor. Timothy is an example of one mind with Paul. Timotei e un exemplu la aceeași gând cu Pavel. But Epaphroditus is an example of being in one mind with his church. Dar Epafrodit este un exemplu la a fi în același gând cu biserica lui. Epaphroditus is illustrating the I am a sacrifice attitude. Epafrodit ilustrează partea cu eu sunt o jertfă, un sacrificiu, atitudinea asta de sacrificiu. Listen to verses 25 to 30. Să citim de la 25 la 30. Am considerat necesar să vi-l trimit pe fratele Epafroditos, lucrător și soldat împreună cu mine, trimisul și slujitorul vostru pentru nevoile mele. Căci era foarte dor de voi toți și a fost foarte tulburat fiindcă ați auzit că a fost bolnav. A fost atât de bolnav încât era aproape să moară. Însă Dumnezeu a avut milă de el și nu doar de el, ci și de mine, ca să nu am parte de întristare peste întristare. Așadar vi-l trimit în grabă ca să vă bucurați din nou văzându-l, iar eu să nu mai fiu întristat. Primiți-l deci bine în Domnul cu toată bucuria și cinstiți astfel de oameni, căci de dragul lucrării lui Hristos a fost aproape de moarte, riscându-și viața ca să împlinească ceea ce lipsea slujbei voastre pentru mine. Now verse 25 establishes that Epaphroditus is Paul's guy and he is the church's guy. Versetul 25 stabilește că Epafroditos era fratele, omul lui Pavel și în același timp al bisericii. He is my guy, my brother, my fellow worker, my fellow soldier.
El este fratele meu, soldatul meu, al meu. And he is your guy, your messenger, and your servant to my need. Apoi este lucrătorul vostru, trimisul, slujitorul vostru. What a commendation. Și slujitorul vostru pentru nevoile mele. See, Epaphroditus is more than likely one of the elders at the church at Philippi. Foarte probabil Epafroditus era unul din prezbiterii bisericii din Filipi. And the church had heard about some of the difficulty that Paul was experiencing. Și biserica a auzit despre dificultățile pe care le avea Pavel, sărăcia lui, nevoile lui fizice. And so in Philippians 4 we learn that Epaphroditus comes from the church at Philippi and he's got stuff that Paul needs. Din capitolul 4 aflăm că Epafrodit s-a dus la Pavel cu lucruri din partea bisericii de care avea nevoie Pavel. And so he comes, but he not only comes with stuff that Paul needs, he comes with information that Paul needs to deal with back at the church. Și nu aduce doar lucruri de care are nevoie Pavel, lucruri fizice, ci îi aduce și informații despre care Pavel trebuie să știe și pe care trebuie să le gestioneze despre ce se întâmplă în biserică. And Paul tells him, he says, and now look, he said, when he came to me, he loved you guys, he longed for you, he really missed you. Și Pavel spune, uitați, când a venit fratele la mine, el v-a iubit, v-a prețuit și chiar v-a dus foarte mult dorul. Want to know what kind of guy Epaphroditus was? Vreți să știți ce fel de bărbat era fratele Epafrodit? By the time he got to Rome, he was very sick. Când a ajuns la Roma, a ajuns foarte bolnav. In fact, he was so sick, he almost died. Era atât de bolnav încât aproape că a murit. And you know what really upset him? Și știți ce l-a supărat cel mai mult pe el? Church found out about it. Că biserica a aflat de situația lui. You know, if we're out on mission and we're not feeling good and we're really sick, in fact we're near to death, guess what most of us, if not every single person in this room is going to do? Dacă ar fi noi în situația aia, când am fi plecați în misiune, am fi bolnavi, aproape de moarte, în dificultăți, ce am face cei mai mulți dintre noi? Imediat, I'm here serving the Lord. Sunt aici în slujba Domnului. You sent me to Rome. M-ați trimis aici la Roma. And it's really hard. Și așa de greu. And it was a long journey. A fost un drum atât de lung. And I caught the flu. And I'm really sick. Răcit, So sunt foarte bolnav. Așa că vă rog, rugați-vă. In fact, it'd be really nice to have a prayer meeting and pray for me. Ar fi așa de fain să aveți o întâlnire de rugăciune pentru mine. Paul said he was distressed that you would worry about him. Pavel spune că el a fost întristat că voi vă îngrijorați pentru el. Epaphroditus is of a completely different stripe than most of us. Epafrodit e un This is alt not how we think. gen de om decât noi. You see it? Gândește total diferit, vedeți? He was ill, near to death, but God had mercy on him and on Paul. A fost bolnav încât era să moară și Dumnezeu a avut de milă de el și de Pavel. Here comes Epaphroditus with all this stuff and all this news. Vine Epafrodit cu toate lucrurile alea și toate veștile și bolnav. And he dies on the mission. Și moare în misiune. How do you think Paul's going to feel? Cum credeți că s-ar fi simțit Pavel? But you see, the reason he speaks of all of this is because Epaphroditus has down, I am a sacrifice. Dar vedeți, Pavel vorbește despre lucrurile acestea pentru că Epafrodit a întrupat asta. Eu sunt o jertfă, un sacrificiu. Now, I love verse 28. Iubesc versetul 28. Because there's kind of two ways to take this. Pentru că putem să îl interpretăm în două feluri. I can't wait to get him off my hands. Nu mai pot, abia aștept să îl trimit. This guy worries me. Fratele ăsta mă îngrijorează. I mean, he's so sacrificial and so serving. E atât de slujitor, de sacrificial. He's just, so I'm going to send him back. Așa că o să vi-l trimit înapoi. Or there's this sense, which is probably more true, sau este celălalt înțeles care e cel mai probabil adevărat, because his sacrifice is causing them to rejoice. Do you see it? Pentru că sacrificiul lui, fratelui, îi cauzează bucurie filipenilor.
And that I might be less anxious. Can You it see be? it? That I might be less anxious. Și ar putea să fii mai puțin îngrijorat și anxios. So, how is the church to receive a sacrificial elder Cum ar trebui biserica who is like this? să primească un prezbiter plin de sacrificiu ca el? With joy, Cu bucurie, with honor. cu onoare, Why? cu cinste. De Because ce? he's your guy? Pentru că este dintre al Because he's vostru? one of your elders, maybe your pastor? Pentru că e prezbiter, poate păstor la No, voi? because Nu, he's a sacrifice. ci pentru că el este o jertfă. You receive with joy, you honor people like this because he almost died for the sake of ministry. Primiți cu bucurie, cinstiți oameni ca el, pentru că el aproape că a murit pentru binele Evangheliei. He risked his life for you. Și a riscat viața pentru voi. He risked his life in order to complete what you were unable, don't misread this, what you were unable to do. Și a riscat viața ca el să completeze ceea ce voi nu puteți să faceți. The lack here is not because they didn't want to, but because they didn't have the opportunity to. Ceea ce lipsea aici nu era pentru că filipenii nu vroiau să facă, ci le lipsea oportunitatea să facă. And so Epaphroditus is an example in the sacrifice of a life-risking mission. Epafrodit este un exemplu de sacrificiu, o viață care își riscă viața, riscă pentru misiune viața. Brothers and sisters, I've set forward for you in these 3 evenings an amazing vision of your life together. Am stat în fața voastră prezentându-vă lucrurile astea minunate despre viața voastră împreună. It's God's vision for you. Asta e viziunea lui Dumnezeu pentru To voi. love one another and live together in this way. Să vă iubiți unii pe alții și să trăiți în That in modul acesta. all of it is centered around an understanding of the gospel. Și totul să fie centrat în înțelegerea Evangheliei. And for the glory of Jesus Christ, you can say, Pentru gloria lui Isus Hristos putem spune, we will be a servant. noi vom fi We slujitori. will be a sacrifice. Noi vom fi o jertfă. And when among you God enables that, you will receive them and honor them as they should be. Și când în mijlocul vostru vedeți oameni care trăiesc asta, ar trebui să fie cinstiți și onorați așa cum trebuie. May God make it so among you Dumnezeu să facă asta între and voi among my congregation as și în well. biserica mea de asemenea.